Sunt încă aceste divergențe referitoare la modul în care noi vedem să administrăm o economie. Ne-am arătat în ultimii ani de zile că se poate să ai și venituri bugetare mai mari fără să crești taxe și să ai o redistribuție pe care o face piața. Noi așa credem că fără intervenția statului se poate redistribui resursele în economie echitabil, eficient. De partea cealaltă, bineînțeles, se dorește o intervenție a statului, așa se crede că se poate redistribui avuția. Pentru mine, oricum, am spus și ieri, este bizar să vorbim astăzi de măsurile pe care eu le-am contacarat în programul lui Dragnea. Și taxa de solidaritate, și impozit pe venit global, și sunt mai multe acolo. M-am uitat acum, am revăzut programul acela, cam tot ce era acolo este în acest program. Și se pare bizar, la 2 ani după ce am arătat că acel program a fost prost, pentru că l-am implementat, au avut 45% în Parlament, atunci aveam majoritate și n-am implementat nicio măsură atunci, nici impozit pe venit global, nici taxe de solidaritate. Sper să nu vină cu naționalizarea primului de pensii, știți foarte bine. Dar socialdemocrații ce au spus atunci, în privința acestui lucru, că fac parte aceste măsuri pe care le propun din programul de guvernare al lui Liviu Dragnea, când era președinte? Să întrebați pe ei, eu vă spun doar ce v-au opinia, răspuns în ședință. Vă spun opinia mea că nu sunt de acord, l-am atacat atunci, eram în opoziție, ar fi cum să le introducem astăzi, nu pentru că există o barieră ideologică, pentru că el nu funcționează. Pentru că dacă ar fi funcționat, ar fi fost implementate atunci de Partidul Social Democrat. Este clar că aceste măsuri, și IVG-ul, și taxa de solidaritate, și tot ce era acolo, am văzut iarăși, vorbim despre Startup Nation 3, nu este o problemă să ai o măsură care să ajute mediul de afaceri, dar trebuie să fie o măsură care să arate competiție. Cei care vor să aplice la Startup Nation trebuie să fie în competiție pentru resurse, nu să le dăm bani așa doar pe ochi frumoși. Trebuie să arătăm că există și o investiție în sectorul privat în acea afacere. Asta înseamnă un test al investitorului privat. Sunt multe lucruri de făcut. Deci nu ne opunem măsurilor, dar noi vrem ca aceste măsuri să fie bazate pe criteriile economiei de piață, așa cum sunt toate țările dezvoltate.